Bună ziua, sunt Liviu Popescu și vă prezint analiza zilnică a pieței de astăzi, 9 august 2012, aici la fxmarkets.com. Bursele de valori din SUA au închis ziua aproape fără schimbări, după ce observațiile reprezentantului Rezervei Federale au redus așteptările pentru QE3. Fisher a declarat că mai multe măsuri de stimulare vor împovăra băncile centrale și că FOMC a făcut suficiente. Dow Jones a scăzut cu 0,71%, S&P 500 cu 0,74%, iar Nasdaq cu 0,36%. S&P se luptă cu nivelul de rezistență de $1.400, dar din cauza nivelului de suport puternic de 1.390 a tendinței bullish, indicele ar putea ajunge la 1.420. Nasdaq rămâne bullish cât timp se menține peste nivelul de suport de 2.675. Dolarul american s-a apreciat față de cele mai multe valute după ce observațiile lui Fisher au scăzut așteptările față de QE3 și situația din Spania și Italia a sporit îngrijorările legate de o înrăutățire a crizei datoriilor. Cererile inițiale de șomaj sunt estimate astăzi la 371 K față de valoarea anterioară de 365 K. Valoarea bilanțului comercial este prevăzută la minus 0,9 B față de valoarea anterioară de minus 0,8 B. Pe piața mărfurilor, prețul aurului a crescut cu 0,2%, ajungând la $1.612 per uncie. Metalul prețios rămâne bullish cât timp este tranzacționat peste nivelul de $1.600. Aurul se luptă cu nivelul de rezistență de $1.616 și formează un triunghi care impune o străpungere în curând. Țițeiul a scăzut cu 0,31%, înghizând la $93,35 per baril. Tendința rămâne bullish cât timp este tranzacționat peste nivelul de $92,50. Euro s-a depreciat față de cele mai multe valute, după ce reducerile de rating din Spania și Italia și o scădere a producției industriale din Germania au făcut ca moneda să fie mai puțin cerută. Euro rămâne bullish cât timp este tranzacționat peste nivelul de suport de 1,23. Este estimat că perechea euro-dolar își va păstra această tendință și va ajunge la 1,25. Astăzi va fi emis buletinul informativ lunar al Băncii Centrale Europene. Euro ultima valoare 1,2360. Lira sterlină s-a apreciat față de dolar după ce guvernatorul Băncii Angliei a spus că ratele vor rămâne neschimbate în lunile următoare și că în pofida inflației se întrevede o creștere graduală. Lira sterlină se menține pe canalul cuprins între 1,5770 și 1,5470 și lira sterlină, ultima valoare, 1,5655. Dolarul canadian a continuat să se aprecieze față de dolarul american după ce prețul țițeiului a crescut. Tendința pentru dolar canadian rămâne bearish cât timp perechea se menține sub nivelul de egalitate de 1. Dolar canadian, ultima valoare 0,9945. Asta e tot pentru astăzi, sunt Liviu Popescu și v-am prezentat principalele informații ale pieței valutare aici la fxmarkets.com.